videoclipul cu tine. Ah, e bun. E bun, ți-l bagi în cur. Ai obosit la câtă măie făcut azi pe Crăciun. Bă, dai doi caca sau du-te dracu. Îi dau pula lui măta în cur. Vrei? De ce ești, mă? Am ceva rău. Bă, am zis ceva rău, mă? Nu, mă, ce? Nu tu, mă, nu, uite. Zi, mă, țărane, am ceva rău. Doi caca sau pa. Dau fuși pe măta. Toți. Ce dau acum de caca? Bă, dau de caca, dar zi. O fuși pe măta, da? Ce mai mă face asta, bă? Mă, Vehică. mor aici. Mor Bă, aici. să se teleportează. Bă, e unul care tot se teleportează. Ia uite. Pe server.